bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Sila, pentru că a fost în acea serie personajul care a realizat cele mai dificile și periculoase acțiuni, tot ce a făcut Eman este să fie isteric și cu ira și angajații săi le-a sodat să abuze fizic și psihologic masterful Sila, cu ira și angajații săi pentru succesul si mână în mână Halil pentru a fi populară și famosă, pentru că înainte de sezonul 1 și 2 de Emanet, nimeni nu 50 a știut Halil în Turcia și cum în străinătate. Singur cei care 50 a cunoscut fost familia lui și film Svorchet din Oznurcula din Turcia. Doar pentru adulți, întrebare de milion, ce face Halil la 24 de ani de Oznurcula? Spre deosebire de Sila, care acționase deja în operări teatrale, mai multe serii ca actriță în securitate, în ce și unde a fost Halil când Sila a început să muncerează ca actriță la o vârstă atât de tânără. Sila a avut primul ei mare succes, și un succes respectiv imensa afecție în seria La Promesa, de acolo Sila nu s-a oprit și a continuat să avea multe succese până aproape a atinge la vârf cu seria Kizilcik Serveti. De fapt, Sila a fost deja famoasă și multe număr urmată cu seria Emanet, dar cu harul, binecuvântarea și protecția lui Dumnezeu, acum este deja consideră o celebrită în lumea internațională a actorilor. Sunt părinii actori și actrițe care au atât de câți ani și pot boște succesul fără. Sunt mulți și invidia nu le lasă să adormă. Mulțumesc că a fost o fată foarte inteligentă, matură, independentă, determinată și curajeză. Acum în al 3-lea sezon de Emanet, dar Halil nu a avut acea valoare, propria decizie, inteligentă, maturitate și prin toate curajul să apară sa acea serie, care după plasarea si la seria aceea a devenit un mare CRC media unde este clovnul și covnul, Elpult. Folosit ca marioneta de 3 femei, incredibilul Halil și-a vândut pentru bani creierul, inteligența și capacitatea de acționare, spune credit de ce cu bani nu va putea stergere tot ce a făcut Sil din mintele publicului, pentru o entitate, inadorabilitate. Moralitatea, managementul, fiind considerat o persoană bună etc. nu poate fi cumpărat cu bani. Toți banii din lumea nu vor fi suficienți pentru a-ți cumpără demnitatea, valorile și principiile, tradiții și obiceiuri, respect, admirație etc. Exista o vocalitate care se spune în țara mea, mulți sunt deja născuți cu propria lumina și strălucirea și alții care se nasc în starea, fără îndoi Sila s-a născuit deja cu propria lumină, dar deja născută Halil starea pentru a terminat Voice Crown scrisoile unui cântec foarte la modă și multe publicitate deja știu. Halil, dacă ceea ce se spune în acest episod că ai ajuns sub ghearele și sub haina imoralului, rușinea ar trebui să vină din familia. Cât de reușit are Halil cu un singur rol principal pentru a-și pune capăt carierei. Cu un astfel de manager precum Oznurcula, Halil are deja roluri secundare care îl așteaptă. Și nimic de genul acesta. Sila este mai frumoasă și mai talentată decât Mahasine, iar Mahasine pentru Halil este doar un alt număr din haremul său. Nici o femeie din viața lui Halil nu poate fi comparată cu unica Sila Turkoglu, ea nu are analog. Emane pentru mine s-a încheiat ziua în care Sila a plecat pentru că acum cu arena șerpilor al trebuie să-l arunce, e ca o jucărie al ești un tip bun, vor ieși alte prole, lasă gunoiul, mi-aș urâ în rău loc. Halil are succes? O pun pe Sila pentru Nanuca și pentru banii tatălui ei, iar Halil acum și-a pierdut popularitatea, Nana își arată prostia și Emanet merge la tuburi. Sila are foarte succes în șerbetul cranberry și Halil o folosește în continuare pentru promoții, așa este numele lui, dar nu pentru mult timp. Acum Salut este cu trișorul la Mahasine pentru că este îndrăgostită de Ali Esaret, mai bine arată decât Halil, și îl folosește pe Halil pentru promovare. Dansatorul Balin nu îl va face pe Halil, ci doar pentru
Halil, dacă ceea ce se spune în acest episod este adevărat, ai căzut în ghearele unei femei morale, rușinea ar trebui să vină din familia ta, de la tine și din asocierea ta cu Sila, te insultă cu cuvinte foarte jignitoare și nu ți-e rușine și de fanii tăi? Dar te-ai căsătorit cu Halil Bey când ai iubit-o pe Oznur, târfă marocana sarcinoasă și rea și pe Nanuca pe stradă. De ce te-ai căsătorit cu Sila sau cum să devii celebră rușine grupului de oameni morali și rușine vouă pentru răul pe care l-ați făcut lui Sila, fie ca Marele Zeu să vă facă rău ca grup la locul de muncă și în viața voastră depravată. Cu ce a făcut Halil cu forța și a încercat pozele cu Nanuc, el înși prim a făcut faniei să renunță la el, a pierdut puterea, este un personaj cu mult mai puternic, nu are curajul să părăsă acest punct de osteling, el a fost păcut. Noi că iubesc puterea și o lasă pentru un dansator căsătorit cu copil. Nu vreau să vă mai aud știrile și videoclipurile. Din imparțialitatea ta este evident că îl urăști pe Halil și că ești foarte neplăcut cu comentariile tale. Sila și Halil sunt căsătoriți de multă vreme. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali